Astăzi vom reacționa la cele mai creepy întâmplări reale de pe Facebook Marketplace. Nu știu dacă ați observat, băieți și fete, însă în ultimul timp Facebook Marketplace a devenit un loc foarte popular și desigur, dacă este un loc popular, acolo apar și foarte mulți ciudați și stalkeri și tocmai de aceea astăzi vom reacționa la niște întâmplări creepy 100% reale de pe Facebook Marketplace, însă de data aceasta nu va mai fi o simplă poveste, ci va fi și ceva animat, ca să ne dăm seama, bă frate, să ne dăm noi seama ce s-a întâmplat mai exact, să nu stăm să ne imaginăm noi în minte, ci să ne uităm exact la animație și să ne dăm seama. Haideți să vedem care e treaba, vom reacționa la două povești. Prima este ceva mai lungă, însă a doua, fraților, a doua poveste, întâmplare 100% reală, se numește gen ceva de genul, am văzut în comentarii, de ce să nu dai adresa ta altor oameni pe internet? Lucru care e evident, adică să nu faceți chestia asta în viața voastră, dar na, hai să vedem care e treaba. Prima poveste. For anonymity, I'm going to leave out some details from my story. Ok, deci băiatul ăsta o să, din anonimitate, nu o să dea multe detalii despre el. Mamă, dar s-a speriat rău de tot. Ce s-a întâmplat, bro? Hai să vedem. Ce-ai cumpărat, băi, de pe Facebook Marketplace? All my wife wanted for her 31st birthday was to go on her favorite country artist summer tour. The average ticket price for even mediocre seats seemed to be over $200, which... Ok, deci ăsta era un băiat care încerca să-i facă un cadou lui nevastă sa și ci că visul ei pentru aniversarea de 31 de ani era să meargă la ceva concert, la ceva tour și uitați-vă, băieți și fete, că chestia asta costa $435. Și probabil a încercat să cumpere bilete de pe Facebook Marketplace la concert. I didn't go to many concerts, but I thought it would be cheaper than that. Ce că nu merge la multe concerte, da, în ultimul timp chiar s-a dus prețurile. The tour was coming pretty close to our hometown and I knew that it would be the perfect gift. The tickets were going to be on sale on a Tuesday and since I was working, I was going to get online and grab them after work. Ok, deci ăsta voia să le cumpere. Bă, pentru soția lui foarte drăguț. Well, again, my ignorance of the concert scene came into play and the show sold out almost immediately and I saw that there was absolutely nothing available. Oh my god, dar el, fraților, nu prea știa cum funcționează treaba și că s-a dat sold out instant. El nu știa cât de popular e trupa, artistul, habar n-am cine era cineva care cânta muzică country și s-a dat sold out. Așa că acum trebuia să-l cumpere la alt preț. When I got home from work, I was texting with one of my buddies and he told me that I could look on the secondary market for seats, but I would probably have to pay an upcharge. Și zice că, bă, probabil ar trebui să plătești mai mult. Da, logic. Da, asta e o schemă, băi și fete. Cumperi bilete mai ieftine la concerte astea nebune și după le vizi mai scump. I was excited that there was still a chance, though. Și că era, mamă, deci fățărul ăsta avea bani. Era că, bă, e bine că mai e o șansă să o fac pe nevastă mea fericită. Scrolling through the main sites, StubHub, Vivid Seats and all those others. A intrat pe foarte multe site-uri de-astea. I switched gears and began looking at Craigslist and Facebook groups and markets to see. S-a uitat pe Craigslist, știți din episoadele trecute că ăla e un site vai de capul lui, și după pe Facebook, pe grupurile de Facebook și pe Facebook Marketplace. Find anything from a local seller. Să vadă dacă o să găsească ceva. I sent a few messages out but hadn't really received responses. A trimis câteva mesaje, dar n-a primit răspuns. Increasing the price after every message, it seemed like. Bro, oh my god, și că $600. Days and weeks rolled on, though I was getting ready to give up until I found someone selling 2 tickets for what seemed to be a reasonable price. Ok, deci știi că el voia să se, cum îi zice, fraților, voia să se dea bătut până când a găsit o persoană, nu știu, ăla Victor, un frățior Victor, care vindea tichetele la ceva la un preț foarte rezonabil. Bă, dar cumva vendea 2 tichete la $200. Adică nu, un tichet e $200, de ce le-ar vinde mai ieftin când poate să le vândă mai scump? Their name was Victor and he had the tickets listed on Facebook Marketplace. I messaged him in a hurry, praying that they were still available. Și că se ruga că încă sunt available. I didn't receive a response in the next half hour or so, and I assumed that they were most likely spoken for. Ok, deci că n-a primit un răspuns o jumătate de oră și a zis că, bă, probabil au fost luate. I decided to get some sleep and just went to bed. Sau poate sunt scammer, băi, și fete, știți, care au bilet și după vând la 50 de persoane. Știi că, iară, asta e o chestie foarte riscantă să vinzi tichetul așa, pentru că, băi și fete, de exemplu, eu îmi cumpăr un tichet, ați înțeles? Și, cum îi zice, trebuie să merg la concert, dar eu pot să-l vând la 10 persoane. Știi? Care vine primul, că odată ce a fost taxat la intrare la festival, la concert, ăla-i fost. Știi? E riscant și asta. Pretty disappointed. Trebuie să ai încredere în persoana aia. However, when I got up for work the next morning,
I had a message from that Victor. He sent the message at around 4 a.m. and said that the tickets were still available. Pe la 4 dimineața a trimis un mesaj și a zis că tichetele încă sunt available. Ok. Hai să vedem. I was ecstatic and asked when I could grab them or meet to pick them up. He replied and said that he had a few other inquiries, so I would need to send the payment via PayPal, and then we could schedule a time to meet up. Ok, deci a zis fățiorul ăsta că, bă, vezi că am mai mulți doritori, așa că ar trebui să trimiți ceva pe PayPal și după să ne vedem. Iar schem, băi și fete, să trimiți pe PayPal, nu știu ce să zic. He was okay with using PayPal goods and services, so I knew my money would be protected. Ok, bun, deci face cu PayPal goods and services. Băi și fete, este o opțiune la PayPal unde poți să dai refund. Trying to scam me. Dacă vrea să-mi dea schem. I quickly sent the payment and he confirmed that it was received. Ok, a trimis și $200. He said that he could send the tickets virtually or provide the physical copy of the tickets if that was preferred. Și că și-a zis că poți să ți le trimit virtual sau ne vedem în viața reală și ți le dau. Aceeași chestie. And since it was a gift, I asked if he could meet up for the physical copies. Și că și-a zis că, bă, având în vedere că este un cadou, hai să ne vedem pentru astea fizice, știi ce zic? He said he had no problem with that. A zis nicio problemă. We made a plan to meet at a local grocery store at about 8 p.m. so I could get the tickets. Ok, și că se întâlnesc la ceva grocery store, la ceva magazin de ăsta de colț, la ora 8 seara. I showed up a little early and parked in the back left of the lot. A parcat? A venit mai devreme? 15 minutes later, an old Marin Oldsmobile pulled up and sat a few spaces away from my car. Ok, și după a parcat și această mașină. I wasn't sure if it was Victor or not, so I just waited. Și că nu știa dacă e Victor sau nu, așa că a așteptat. After about 5 minutes, the door to the other car opened and I asked, "Hey, are you Victor?" And they responded, "Yes." Ok, și că, uite, a venit băiatul ăsta, uite, avea tichetele în mână. Mă, băi, și fete, deci nu știu care e partea creepy aici. Mă gândeam să-i dea scam sau să-i zic că vină într-o casă bântuită, du-te, hai să ne vedem în pădure sau chestii de genul. A întrebat, tu ești Victor? Da. Hi, thank you. I appreciate you buying these for me. Here are your tickets. Și că îți mulțumesc foarte mult că mi-ai cumpărat tichetele. Frățiorul, ai pierdut bani. Ai dat $400 pe ele și le-ai vândut la 200. Now, we small-talked for about a minute or so, and I thanked him and said that they were for my wife's birthday, and we both went our separate ways. Ok, deci că eu zis că, bă, ești pentru nevastă mea și după au plecat, nimica suspect. I wrapped them up in a box for my wife and Uite, i-a pus într-o cutiuță to her for her birthday, and și le-a dat lui nevastă she sa. was so excited that Și era foarte fericită nevastă the sa. concert just a few short weeks later. We get to the concert and everything was amazing. The seats have a really great view. Mamă, ce că au mers la concert și totul era mișto. Already grabbed some drinks and we're having a fantastic time. Era genial. About 15 minutes into one of the opening acts, someone tapped me on the shoulder and said, "Hey, great to see you." Cineva a zis, hei, bine că te-am văzut. O fi că era Victor. Era Victor. And I kid you not, it was Victor. I was like, "Oh, hey, what's going on?" And he responds, "Sorry I'm a little late. The traffic was crazy." Victor. Ok, și-a cerut scuze că a întârziat. Băi, asta e puțin. Mamă, băi, și fete, și dacă Victor ăsta e un obsedat de ea sau de el, de ce și-a cerut scuze? Că nu te-am chemat. E o întâlnire între mine și nevastă mea, nu vii și tu. To reach across me and put his hand out to introduce himself to my wife and said, "I'm really glad you can make it." My wife, who was polite enough, didn't say anything to me immediately, but after saying hello and introducing herself, she pulled me aside and asked who that was. Ok, nevastă sa iar era foarte confuză. Cine e ăla? Era la fel de confuz ca el. I told her it was the guy that I bought the tickets from. I didn't know that he was going to be there. I thought he was just selling the tickets. Ok, deci că era... I-a explicat că băi, asta de la care am cumpărat biletele, dar nu știam că o să vin aici. E suspect. Now listen, Victor seemed like a really nice guy, and I had no problem sitting next to him for the entire show while my wife took the aisle seat. But some of his comments throughout the night were pretty confusing. Ok, deci că ăsta era un băiat destul de treabă. N-avea nicio treabă să stea lângă el. Nevastă sa, nu stătea lângă nevastă sa, el era în mijloc. Însă că Victor ăsta a făcut niște comentarii în timpul nopții foarte, foarte ciudate. He was making it seem like we had all made this plan to go together, and that we were a group of friends just hanging out. Fix ce am zis eu, băi și fete, Victor se comporta ca și cum am făcut noi această chestie, acest grup de prieteni și am venit toți, cum îi spune, am venit toți la concert, lucru care nu e adevărat, bro, nu s-a întâmplat chestia asta.
I was polite and tried to answer him every time he said something, but there was definitely a few times that I just tuned it out and enjoyed the show and made sure my wife was having a good time. Ok, eu lui pasa de nevastă să se simtă bine, nu de Victor. Victor tot îi punea întrebări. Victor ăsta n-avea prieteni, bro. Anytime he would say I'm really glad we got together or something weird like that, I would just give him a half smile and sort of nod. Clearly there was something wrong with this Victor guy. Ci că era ceva neregulă cu Victor ăsta. De fiecare dată când zicea ceva, el zâmbea. Da, frate, bine că am venit toți. Bine că am ajuns toți la show. Nu te-a invitat nimeni, Victor. My wife was having a blast, though, and that's what was important. Ok, deci că nevastă sa se distra, ok. Ci că nevastă sa nu prea cum îi zice, nu prea îi păsa, era atentă la artiști. As the concert grew to a close, Victor leaned over to both of us and said, "What's next? What do we got planned for the rest of the night?" Bro, vezi că deja te întinzi, Victor, vezi că deja te întinzi. Și se termina ăsta și a întrebat, ci că mai departe ce? Ce mai avem de făcut pentru restul nopții? Gen, ce mai facem? Frățiorul, nu te-a invitat nimeni niciunde. Bă, ce-i cu ăsta? My wife looked at me confused and I said, "Hey, I appreciate you selling us the tickets, but we're gonna head home. Have a great night, all right?" Ok, și nevasta s-a uitat ciudat și asta i-a zis și că, bă, îmi pare bine că mi-ai vândut tichetele, dar eu cu nevasta mea o să mergem acasă, ai o seară frumoasă. I got up and grabbed my jacket as my wife did the same. We started to walk up the aisle and I felt something grab my arm. It was Victor. Iar l-a luat de mână, Victor. And before he could say anything, I said, "Hey, what's wrong with you? I don't even know you, man. Why don't you just leave us alone, all right?" Ok, deci frățiorul ăsta are aici cu ea, adică, bă, a zis o chestie foarte adevărată. El zice că, bă, omule, ce cu tine, mă? Nici măcar nu te cunosc, lasă-mă în pace. At that moment, I was pretty angry. And after a night of appeasing a complete stranger's notions, I think my patience had grown a little thin. But as we left, I felt bad and regretted having... Ok, deci că s-a simțit prost. It was pretty late and my wife and I decided to grab some food on the way home and eat it on the couch before bed. The next few weeks went on as normal. Ok, deci că după a luat niște mâncare cu nevastă sa și așa s-a terminat seara. Următoarele săptămâni totul s-a comportat, totul a fost normal. Mamă, și dacă, frăților, eu cred că ăsta o să fie disperat de ei, Victor, sau poate era de dinainte, cine știe. My wife and I were both busy with work and had a ton of things to do around the house. Uitați-vă, el și nevastă sa. I remember going to bed really early one night and trying to read to fall asleep when I got a Facebook alert on my phone. Ok, deși că, mamă, băi, vede, a încercat să se culce și a primit o alertă de la Facebook, oare de la ce? Era un mesaj. "Hey, I had a nice time at the concert with you and your wife. I'm sorry if I overstepped, but I'd like to take a chance to, get to know you both better." Bro! Și că m-am simțit foarte bine la concert cu tine și cu nevastă ta. Îmi pare foarte rău dacă am trecut limita, dar aș vrea o nouă șansă ca să vă cunosc mai bine. Băi, ciudatule! Lasă-ne în pace, bro. I deleted that message and I blocked his account instantly. Ce că l-a blocat. I-a zis, băi, ciudat. Era panicat. Really use social media all that much and this was why. Weird people on the internet. Ce că el nici nu prea folosește social media și tocmai de aceea că sunt oameni ciudați. I'm gonna be honest. The message creeped me out and it was on my mind a lot over the following days. But eventually, as all things do, it began fading slowly from my mind. Ok, însă cică, băi, l-a speriat foarte mult mesajul, dar după cum a trecut timpul, a uitat de el, că nu era mare chestie. About 6 or 7 weeks after the concert, my wife and I were sitting on the couch. Iar peste 6-7 săptămâni, with our phones and our dog started going absolutely crazy. Ci că ei stăteau pe telefon și câinele a început să latre. A venit la ei acasă, cred, bro. Bă, ce-i neregulă cu Victor ăla? There was a loud pounding on the door. Outside of a few immediate family members, we never have anyone over as our Akita is old and not the best at meeting new people. I told my wife to stay where she was and I would go through the garage to see who it was. As I opened the garage and went towards the front door, my heart sank. I saw that it was the weirdo from Facebook Marketplace, Victor. Bro, s-a dus să vadă cine și era Victor. I was at a loss for words. But I think I finally muttered out something like, "What the hell are you doing here?" Și că l-a întrebat ce naiba face aici. He said something along the lines of, I know, I'm sorry. I shouldn't have showed up unannounced, but I have tickets for next week. The show, and I thought you and your wife might want to go.
Așa că știu că nu trebuia să vine anunțat, dar am bilete pentru săptămâna viitoare. Poate tu cu nevasta vrei să mergi? Băi, ciudatule, băi, termină-te. He had a huge and uncomfortable looking smile on his face. Și că era foarte inconfortabil. Mamă, frate, și pe mine mă face povestea asta să mă simt inconfortabil. Nu știu, băi, ciudat, rău de tot, ești de bun. I asked him how the hell he knew where I lived. Ce că a zis, cum naiba știu unde locuiesc? And he said he got it from the PayPal transaction. Ce că de pe tranzacție de pe PayPal. I told him that if he ever came to my house or my family again, I'd call the cops. Ce că sun la poliție dacă te mai apropii. And let him meet my 200-pound dogs that he could hear going crazy inside the house. Și că și îți are și câinii mei de aproape 100 de kg. Să vedem ce faci. His smile turned to a frown and he said, "We'll see." And walked away. O să vedem. Și a plecat. O să vedem. Bă, mamă, băi, și fete, bă, deci nu știu, povestea asta mă face să mă simt atât de inconfortabil pentru că, bă, oricine poate să facă chestia asta, vă dați seama? I took a few moments outside to collect myself and went back inside. Ce My wife ciudat! asked me who that was and I told her it was just UPS and that I got another package. Ce că nevastă s-a întrebat cine e și a zis că e UPS, nu i-a For the next zis. few nights and even weeks, I felt like something was off. Și că s-a simțit foarte, foarte ciudat pentru următoarele nopți și următoarele săptămâni, vă dați seama. I noticed the motion lights going on more frequently. I felt like I heard scratching or creaking outside of Deși că doors el tot avea impresia că ăsta încearcă să intre la el în casă, auzea sunete ciudate. and windows, but I chalked it all up to the idea that I was just hypersensitive and hyperfocused on some psycho showing up in my house. Thankfully, we hadn't had any additional incidents or Bun, și run-ins că nu s-a mai întâmplat nimic de atunci, bă, dar totuși. Totuși, băi, și vede, bă, with ciudat. Victor, but I know that I will never buy anything from Facebook. Nu o să mai cumpere niciodată de pe Facebook. Bun, și acum următoarea poveste care este mai scurtă, băieți și fete. Hai să vedem story 5. Last year, I was selling an old coffee table on Facebook Marketplace. Oh, ok, deci băiatul ăsta vinde ceva. Mamă, bă, dar prima poveste chiar a fost ciudată rău de tot. Deci băiatul ăsta vinde ceva, o măsuță de cafea veche. I was only asking $40 for it. $40. It was in good shape, but it was nothing too special. It was kind of old, so I figured it was a Așa reasonable arăta. price. It took a while to receive any kind of interest. After a couple of weeks, though, I did get one person who asked about it. It was a guy named Spike. He asked me if I was willing to do 30 for the table. Ok, un băiat pe nume Spike l-a întrebat dacă o dă la 30. I said sure. Da. I was happy to get anything for it, and if it didn't sell, I would probably just give it to Goodwill. He asked when would be a good time for him to come over and pick it up. A zis că hopa. Bă, băi și fete, și asta e, dacă vedeți ceva pe OLX sau ceva, nu vă dați adresa voastră, bro. Ziceți, ne vedem, nu știu, într-un loc popular sau ceva de genul. Deci că când ar fi un timp bun să vin să iau. And I told him the next night between 5 and 7 p.m. would be Și că între fine 5 și if it 7. worked for him. He agreed to the time, and I gave him my address. Și a dat adresa mea, bă, asta nu-i bine, băi și fete, asta e... I was happy to finally get rid of the old table. The next day, I moved my table to right inside my front door, so it would be easy for Spike to just grab it and go after paying me. Ok, bun, deci ideea e că a mutat măsura de cafea în fața ușii, numai bine când vine ăla, eu o dă și pleacă. When 5 o'clock came, A I venit la hadn't 5. received any kind of messages from Spike, so I assumed that he would be there any time. However, as time went by, it was soon 7 o'clock, and Spike didn't Spike show up. n-a venit și a venit noaptea, fiți atenți, băi și fete. I decided to go on Facebook and message Spike to see I-a if he dat was still mesaj. coming. When I got onto Facebook, though, I saw that Spike had blocked me. Spike m-a blocat, frățior, de ce ai dat adresa? Vai de capul și de zilele tale. This was really confusing. Our conversations had gone great, and I didn't understand why he would do that. Still, I guess he just wouldn't buy my coffee table, and I put it back. Ok, bă, dar asta nu s-a gândit niciun moment că e ceva suspect, asta s-a gândit că da, n-am mai vrut să-mi cumpere o de cafea, băi. I kept the listing up in hopes that maybe somebody else would buy it, but things remained quiet. Fast forward to about a week later. O săptămână mai târziu, It was a normal weeknight, and I was era o noapte normală, da, in my sigur. living room. I was just about to get ready for bed, and it was probably like 10 or 11 at night. Era ora 10-11, voia să se ducă la culcare. That's when I heard my back door rattling. A auzit ușa din spate cum cineva o încerca. Alone, and I wasn't expecting anybody. Plus, I rarely use the back door. Immediately, I had a bad feeling. I started walking over to my kitchen area, which is in the back of the house and is where the back Ok, door deci că fațul ăsta stă singur și n-aștepta pe nimeni și s-a dus la bucătărie ca să se uite pe geam. I was maybe halfway there when I heard the sound of glass breaking. A auzit cum s-a spart ceva, bă. It was also coming from that same area.
That's when I froze right where I was, and I turned around and dashed for the hallway. I ran for my bedroom, which had a locking door. S-a dus la el în Went dormitor. inside and locked myself in. Meanwhile, in my house, I heard some noises in the kitchen. Bă, dar stai, bă, ăsta e prost? Bă, deci ăsta s-a dus în dormitor și s-a închis și atât? Bă, n-ai sunat la poliție, ești nebun? I knew that somebody had broken in. Și că cineva era la mine în My casă. first response once inside my room was to call the police. Așa, da, așa. I tried to be A as sunat quiet la as I could poliție. when doing so. As I was speaking with the 911 operator, I was also hearing footsteps inside. I moved all the way into my closet. I was told that the police would be there as soon as they could. Și că o să vină poliția imediat. Once I was off the phone with the police, I stopped hearing noises throughout the house. I was in there, being as quiet as I could, and hoping that I did not hear any more noises. Eventually, the police arrived A and venit made their way poliția. inside. It wasn't until I was sure it was safe that I left my closet and bedroom. Whoever had been in my house, though, was gone. The police A plecat persoana respectivă. Era Spike ăla de pe Facebook couldn't find Marketplace. them anywhere. I did, however, see the broken window and the damage that it caused. Uite, a văzut The area asta? was searched, but police never found anybody. Poliția n-a găsit pe nimeni. That really creeps me out to this day. I really think that it was Spike who broke in. I had just given him my address the week prior, and why would he block me so randomly? I gave the S-a information gândit că to e the police, Spike, da. Da, băi și fete. but I never got any word if Ciudați. they found him or if it was in fact Spike who broke into my house. Cei că n-am mai vorbit cu poliția. Băi și fete, scrieți care vi s-a părut cea mai horror poveste dintre astea două. Mie prima mi s-a părut horror rău de tot.